Hai, neagule. Dacă tu zici, măi, neagule. Neagu, intră în canal. Dă cu apă pe tine, mă, handicapatule, ca să... Dă-i, mă, cu apă pe tine. Uite canalul. E mare. E mare, mă. Dacă pula mea vrei infart? Și să te dă cu apă pe tine, ca să obiști. Dă-i la subraz, băi. Intră așa ușor, mă. Bă, nu mă, că e mai nasol așa. Dă cu apă pe ea și aruncă pe tine de câteva ori, după aia intrați în apă. Bine. Nu, fac altfel. Intră așa ușor, mă. Din ce în ce mai mult, știi? Nu te n-ai cum. Ce, mă? Hai, neagule, așa. Ușor, ușor, ușor. Cu tupeu, cu tupeu. Cu tupeu. Cu tupeu, dau-le-o cu ai. Bă, bă, bă. Așa, așa, așa. Acum trec pe la fund. Ia. Ia. Trec eu pulul, ce reci la fund? E prea rece. Ce-ai zis? E prea rece fundul ăsta acum. Ce dracu, eu nu știu cum e apa la fund. Ia mai intră o dată, neagule. Hai să... Ia măsoara pe mă cât e. Hai, pula. Mă, cu aia am intrat telefonul. Sus pula. Nu cu gura. Băi, am intrat? Vreau și... Ce faci? Mă, data cum mi-e rece la pai. Ce mai pui, du-te pe dală. Acum intră dracu, te-ai făcut negru. Intru iar cu paze. Bă, neagule, ia măsoara pe mă cât e. Ai avut te în gură. Bă, spăl-te eu pe buci. Gata, mă, dă-ți dracu. Bă, ești murdar în cur, bă. Du-te în pula mea de aici. Ia. Ce? A venit? Bun. Dă-mi în braț. Telefonul în balenă, că ai pus pariu. În gură.